Salutare toată lumea, eu sunt Dragoș și astăzi vom începe un nou joc frumușel de Minecraft. Vreau să vă spun ceva. Când am intrat pe mapa aceea cu satul, pur și simplu a bubuit-o. Nu știu de unde, dar nu mai era nimic. Deci nu mai era nimic decât peștera aceea care au făcut semeu cu chestele înăuntru, în pământ. Atât era. Asta mă enervează. Și am zis eu ieri să fac, n-am putut să filmez, am făcut eu cu Rareș o casă. Casă foarte șmecher. Și vreau să o arăt. Eram aici. Uitați-vă. Aceasta. Sper că vă place. Cred că vă place. Am stat foarte, foarte mult să o facem. Și am chemat-o și pe Ingrid că nu puteam să o facem singuri. Era prea grea. Mad help. Era prea grea. Prea grea. Și în casa asta am făcut prea multe invenții. Prima invenție care mi-a luat să o fac foarte mult. Să vă spun prin ce constă. Aici este cărbune. Aici mai este cărbune. Când se va termina acest cărbune, o să iau cărbune din chestul ăsta, o să pun aici. După, în chestul ăsta se duce din mâncarea asta, da? Se duce din mâncarea asta, vine aici, vine în restul, îl bag aici și împinge cărbunele și intră fix aici mâncarea. Fiți atenți. Și a pus o mâncare. Și ca să vă demonstrez, am mai pus o mâncare. Vedeți? Și aici mai am mâncare. Cea mai șmecheră invenție care mi-a luat 2 ore să o fac, eu am făcut-o singur cu Ingrid. A durat, aici este, o să vedeți voi imediat ce e. Hopa, m-am lovit. Nu știu de ce am dat, dar mă rog. Hai să vă arăt ce facem. Aici este un din asta. Help, ce s-a întâmplat? What the fuck? Ce dracu s-a întâmplat? M-am și speriat. Da. Vedeți? Nu mai sunt pereții de cărți. Acum sunt pereții de cărți. Am uitat, deci am pus maneta asta aici. Ok. Hai să mergem în sus înapoi. Și am făcut aici o invenție ca să nu mai pun scări. Mai simplu. Deci, asta este. Acum închidem aici. Să nu afle nimeni. Și acum mă duc la invenția cea mai șmecheristă posibilă din lume, care mi-a luat mie cel mai mult. 2 ore am stat să mă gândesc la proiect. 6, 5, o zi am stat să o fac. Și am ajuns în rai. Ia uita. Și când mi-a luat mie stilul ăsta. Nu o să vă arăt tot ce în chesturi. Vă uitați și voi aici ce este în chesturi, că le-am pus așa să știu ce e. Și aici la fel, pac. Și grădină. Și aici să vă arăt cum folosește această grădină. Aici. What the fuck? Aici așa. Aici. Uitați. Deci am plantat acum. Stai să vă arăt ca să mă credeți totuși, știi? Aici pe ăștia. Plantăm, da? Cartofii. Așa bun. Nu plantez toată grădina că are rost. Și dau drumul la falită. Ce are, bă? Ei. Acolo vine. Scuzați. M-am încurcat. Și așa se întâmplă. Și dacă vreți ca să vină, să nu rămână în grădină, apa îi aduce aici. Și se pune în ăsta. Vedeți? Și din ăsta se pune în chest. Asta e șmecheria. Cea mai tare. Și aici m-am depozitat eu cu chestii. Și uite astea de aici. Armuri. De toate băiatul. De toate vrea băiatul. Le punem înapoi că avem pe noi. Le punem înapoi că avem pe noi. Le punem înapoi.
Bă, dar eu uit mereu de ce... Aha, am uitat chestia asta. V-am zis că am făcut multe pasaje secrete. Aici. Mă scufundai, ajutoare! Ajutoare! Așa. Ce dracu se întâmplă? What the fuck? Aha, aici. Și uitat. Și au uitat aici. Voi nu credeți că... Și aici-s portalul. Uitați-vă și voi, deci voi știți măcar cât mi-a luat să fac eu casa asta. Și uitați-vă în ce este, nu este nimic. Și aici sunt chestii. Ce? Ce dracu? Aici este o ușă. Și ne duce aici. Și aici este un buton. Și aici ne aruncă sus. Aha! Și ne-a dus aici. Wow. Este o problemă că eu nu mai știu cum să ies de aici. Fuck. Îmi târnă cop. Yes. Mă. Bă, aici nu se deschide ușa. Trebuie să fie un buton pe aici, unde e? Unde e un buton? N-am ce să facă, le-au pus aici. Sau... Mai bine fac așa. Am uitat să pun celălalt buton. Și să-mi ziceți dacă vă place așa. Închidem aici. Și aici putem să ne ducem în podcast. Și îl închidem. Și l-am închis. Și l-am deschis. What the fuck? Cum dracul deschide? Nu mai e sprinturi. Așa. Și un flint stai să-l pun. Și mai intrăm iarăși aici, chiar cred. Dar nu e nimic în chesturi. Asta mi-a fost greu să pun în chesturi ceva. Puțin de astea. A fost cam... N-am avut timp să pun în chesturi toate chestiile. Ce mamă mare se deschide, mă, dau în gâtul măsii. Ba nu, aici era ieșire. Mă scuza. Ok, vom arăta și aici. Închidem. Ce dracu? Nu, da, dar noi cum dracu mai ieșim de aici? Eu nu vreau acolo. Vreau să știu doar cum ies. Cred că nu pe aici ies. Scuzați. Aha. Deschidem. Și închidem. Și pe aici cred că e ieșirea. M-am blocat. Ajutor, să mă ajute cineva. Și ce dracu se întâmplă acum? Face puțun. Aici puțune. Vedeți? Câte invenții am putut eu să fac? Numai pentru voi am făcut invențiile astea. Ce dracu.
Asta e viața, trebuie să-l sparg aici, că n-am ce să fac. Închidem și venim pe aici. Cum dracu mai ies eu de aici? Mă dau un game mode 1. Nu știu să mai ies, asta e problema. Da? Aici iarăși mă aruncă și aici. Gata. Uaa! Aici. Aha, am uș. Bun. Ne dăm iarăși în game mode 1. Game mode 0, mă scuzați. Așa. Păi cam asta a fost casa mea. Eu am fost Dragoș. Cam atât. Pe ziua de azi. Să vă mai arăt și ce am în casă, nu numai atât. Adică e o casă cam simplă. Nu este ceva modern, ultra moderne. Bă, dar eu am observat ceva, ia stați așa un pic. Aici parcă era o invenție. Aha, deci vedeți? Aici era un ski piston. Sky pistone. Sau... Punem înapoi, o să fac altceva. Bun. Așa închidem aici și ne ducem pe scara asta. Până aici. Aici sus și aici e camera mea. Niște paturi, aici am pus așa o manetă. Să mă joc cu ea. Sau de un pe așa. E dracu. Nu mai funcționează maneta. Băgața sârmei noastre. Au. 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 Ești bă! Ești bă! E bunului! Cum dracu mă uită pe aici? Au. Și acum trebuie să stau pe și... Iar am căzut ca un handicapat. Săringa! Stai pe și mă frairica geamantan. Și punem aici un punct ăsta. Asta e viața. O să vă văd. Și leaderul ăsta ce vreau. Mi-l bag în păr. Asta fac cu el, că nu mai am unde să le mai pun. Casa asta e plină de invenții, casa mea. Aici îmi iau eu ceaiul. Da! Și acolo e un tur. Bun, cam atât a fost și cu acest episod de astăzi. Eu am fost Dragoș.